Bună și bine v-am regăsit la un episod de Brawl Stars aici alături de fratele meu Andrei. Salut! Și astăzi, nu știu, o să ne jucăm normal. Hai să iau și eu colectez pe aici. Și nu uitați să dați like, subscribe, să vă abonați și alte chestii. Da, bine, hai să iau eu aici tablele, să mă vedem cei pe shop. Cei pe shop, apă, nu mare lucru. Speram să fie oferta aia de cu Big Box-ul, nu știi? Cu Big Box-ul și cu Mega Box-ul, că am 600 de Star Point, 670 de Star Point și puteam să-mi iau un Big Box. Auzi, nu pot să